Bun găsit, încep știrile orei 19. Încă un incident violent în trafic a fost surprins de o cameră montată la bordul unui autoturism. De această dată în Brașov, un șofer este pus la pământ și lovit cu pumnii și picioarele de trei indivizi. Totul ar fi pornit de la o șicană. Atenție, urmează imagini cu un puternic impact emoțional. Scenele de o violență rară au fost filmate pe șoseaua de centură a Brașovului. În imagini se vede cum un șofer încearcă să scape de furia unor indivizi care se năpustesc asupra lui. Câteva momente nimeni nu a sărit în ajutorul bărbatului. O femeie speriată încearcă să o ia la fugă. Bătăușii au fost liniștiți de un alt conducător auto care a oprit să vadă ce se întâmplă. Nu este clar de la ce a izbucnit scandalul, dar un martor a povestit că ar fi vorba de o șicanare în trafic. Până acum nu a fost depusă nicio plângere în acest caz. Polițiștii s-au autosesizat după ce au văzut imaginile pe rețelele de socializare. Ancheta de amploare în capitală în cazul copilului de 3 ani care a murit după ce a mâncat șaorma de la un restaurant fast food din sectorul 2. Părinții băiețelului au fost audiați de polițiști. Deși copilului i-ar fi fost rău o noapte întreagă, tatăl l-ar fi spus anchetatorilor că nu a apelat mai repede la 112, deoarece copilul avea momente în care își revenea. Procurorii spun că există suspiciunea unei intoxicații cu o substanță necunoscută. Părinții copilului de 3 ani ucis, cel mai probabil în urma unei toxinfecții alimentare severe, au oferit date incredibile despre ultimele clipe din viața băiețelului. Acesta fusese ziua la grădiniță. Seara, părinții au luat ceva de mâncare în drum spre casă de la o șaormerie. În miez de noapte, mama, tatăl și copilul s-au trezit cu simptome de toxinfecție. La ora 12 am sunat eu la ambulanță să întreb unde este, pentru că este foarte rău băiatul. Se simte rău, mi s-a părut că suferă destul de greu. Da. A venit ambulanța, dar doar cu șofer. Cei trei au fost tratați peste noapte acasă de 2 ori de medicii de pe ambulanță, dar au așteptat apoi 4 ore o altă salvare până să ajungă la Spitalul Matei Balj din capitală. Băiatul a intrat atunci în stop cardiac și în scurtă vreme s-a stins. Serviciul de ambulanță București-Ilfov a declanșat o anchetă internă ca să lămurească dacă operatorul care a preluat apelurile succesive ale tatălui, întrebând de ce nu ajunge salvarea, l-a informat pe medicul coordonator că starea copilului s-a agravat. Și procurorii parchetului de pe lângă Tribunalul București au deschis o anchetă pentru moarte suspectă în cazul copilului. Cei de la NPC au făcut controle la mai multe fast-food-uri din capitală și au găsit o serie de nereguli. Între timp, restaurantul de unde părinții au cumpărat șaorma a fost găsit de inspector cu lacătul pe ușă. Între timp, medicii trag un semnal de alarmă. Mâncarea de tip fast-food nu ar fi indicată în cazul celor mici. Consecințele pot fi dramatice. Aceste produse sunt o adevărată bombă, pe efect asociat. Și oricând pot apărea complicații legate de excesul de sare, de excesul de grăsimi, care este introdus în alimentație. Și din păcate, de-a lungul timpului, constatăm că acești copii au o dezvoltare dificilă pentru cei care ajung supraponderal. Iar datele sunt alarmante. Obezitatea la copii a înregistrat o creștere cu 25% în numai 5 ani. Multe dintre bolile pe care le tratăm astăzi au un determinism exact în acest stil de viață și în comportamentul alimentar. Trag încă o dată un semnal de alarmă, atenție, chiar dacă poate părea frustrant să nu-i ofer copilului tot ceea ce își dorește, mai importantă este sănătatea și întotdeauna a fost mult mai ușor să previi decât să tratezi. Și continuă audierile în cazul copilului mort după ce s-ar fi infectat cu o substanță necunoscută. Cine ar urma să ajungă la audieri la Poliția Capitalei în acest dosar, ne spune chiar acum Gabriela Mihai. Bun găsit, Gabi, te ascultăm. Bun găsit, ancheta continuă, iar procurorii ar urma să îi audieze și pe angajații șaurmeriei de la care au făcut comanda părinții băiețelului de 3 ani și jumătate. Desigur, ieri au fost audiați părinții copilului, iar aceștia, printre altele, au spus la audieri că nu au chemat salvarea din prima clipă, întrucât starea copilului era una oscilantă. Prin urmare, au crezut că o să-și revină, însă în cele din urmă au ajuns la spital, iar copilul a decedat, medicii nemai putând să facă nimic. Se așteaptă și rezultatele autopsiei de la Institutul Național de Medicină Legală. De altfel, acele rezultate vor fi cele care vor face lumină în această anchetă. Primele imagini de la accidentul grav din această dimineață din județul Constanța, un tânăr care ar fi circulat cu viteză pe drumul național 2A s-a înfipt într-un autobuz, iar impactul i-a fost fatal. Și pasagera din dreapta, o tânără de 17 ani, a fost rănită în accidentul cumplit. Vă avertizăm că urmează imagini care vă pot afecta emoțional.
Tragedia s-a produs în jurul orei 7 dimineața pe DN2. Tânărul de 24 de ani mergea spre Hârșova când mașina pe care o conducea a derapat și a lovit în forță un autobuz. Martorii spun că șoferul circula cu o viteză amețitoare și nu a mai putut controla vehiculul. Mașina a izbit partea din spate a autobuzului staționat la trecerea de pietoni. Impactul a fost unul devastator. Tânărul a rămas captiv între fiarele autoturismului și, în ciuda eforturilor depuse de medici, nu a mai putut fi salvat. Împreună cu el, pe scaunul din dreapta față, se afla o fată în vârstă de 17 ani. Tânăra s-a ales cu răni grave și a ajuns de urgență la Spitalul Județean Constanța. 6 călători se aflau în autobuzul lovit, însă niciunul dintre aceștia și nici șoferul mijlocului de transport în comun nu au avut de suferit. O anchetă a fost deschisă de polițiști pentru a stabili condițiile exacte în care s-a produs tragedia. Hoț căutată pe Facebook, polițiștii din Onești încearcă să dea de urma unui bărbat care a furat un telefon mobil dintr-un bar. Totul s-ar fi întâmplat la ora 4 dimineața, când în local nu se mai aflau clienți. Profitând de faptul că barmanița a lipsit pentru câteva minute cât s-a dus la toaletă, bărbatul, care din imagini pare să aibă în jur de 40 de ani, i-a luat fetei telefonul. Cum barul era destul de înalt și îl împiedica să acționeze, hoțul s-a folosit de un scaun. Angajata a remarcat ulterior lipsa telefonului și a cerut ajutorul polițiștilor în încercarea de a recupera paguba de 2000 de lei. Imaginile video au ajuns la poliție, iar agenții au deschis o anchetă pentru identificarea și prinderea hoțului. Ceremonie cu probleme la Șumuleu Ciuc, în județul Harghita. Peste 90 de oameni au avut nevoie de îngrijiri medicale la pelerinajul de Rusaliile Catolice. Mai multe ambulanțe smur, dar și ale serviciului județean au intervenit de urgență după ce oamenilor adunați la evenimentul religios li s-a făcut rău din cauza aglomerației, căldurii sau a oboselii. Zeci de pelerini au acuzat stări de rău și au primit tratament la fața locului. 17 oameni au leșinat, 15 aveau hipertensiune arterială, 9 au fost diagnosticați cu luxații, 7 cu fracturi, iar 8 aveau colici abdominale. Medicii de la ambulanță au fost ajutați de salvatorii montani, care i-au transportat la ambulanță pe cei aflați departe de punctele de prim ajutor. La fața locului au intervenit și voluntari de la Crucea Roșie, dar și echipaje smurt. Pelerinajul Rusaliilor Catolice de la Șumuleu Ciuc are în centru statuia Fecioarei Maria, aflată în Biserica Franciscană, despre care se spune că face minuni. Este considerat cel mai mare eveniment de acest fel din Europa Centrală și de Eșiș, are originea în urmă cu aproape 4 secole și jumătate. Autoritățile locale vor ca pelerinajul să fie inclus pe lista patrimoniului imaterial UNESCO. Tensiuni în sânul PSD ALDE. Călin Popescu-Tăriceanu susține că în cadrul coaliției trebuie stabilit un candidat unic la alegerile prezidențiale din 2019. Al doilea om în stat ia în calcul posibilitatea ruperii coaliției de guvernare în cazul în care PSD nu va fi de acord cu acest lucru. Colega mea Alina Sorocean ne explică. Bun găsit, Alina! Găsită Călin Popescu-Tăriceanu spunea că și-ar dori un candidat unic PSD-ALDE la alegerile prezidențiale din 2019. Spunea că ar trebui discutată această temă într-o ședință a coaliției, iar în cazul în care PSD nu este de acord cu varianta propusă de domnia sa, atunci cu siguranță se vor discuta și alte variante, însă nu putem exclude și o ruptura coaliției, o ruptură ALDE de PSD, mai ales că știm bine, au fost în ultima perioadă multe dispute între cei doi lideri, Călin Popescu-Tăriceanu și Liviu Dragnea, au păreri diferite și, având în vedere tema extrem de importantă, ne putem aștepta la o ruptură a coaliției. Mai mult decât atât, Călin Popescu-Tăriceanu a făcut și sondaje, au fost făcute de către ALDE sondaje regionale pentru a vedea cât de bine este liderul ALDE în cazul în care va candida la alegerile prezidențiale. Vom vedea care sunt rezultatele acestor sondaje, pentru că s-au încheiat, și vom vedea care va fi decizia luată în coaliție. Ați mulțumesc! Grindina și ploaia torențială au făcut prăpăd în mai multe zone din țară. După minute bune în care a turnat cu găleata, curțile și subsolurile mai multor locuințe s-au umplut cu apă. La Curtea de Argeș, pompierii militare au intervenit de urgență, iar grindina a lovit și în Cara Severin. O ploaie torențială însoțită de grindină s-a abătut asupra municipiului Curtea de Argeș. Câteva minute au fost de ajuns pentru ca apa să intre în subsolurile blocurilor și în beciurile mai multor case din Curtea de Argeș și din 3 localități. Grindina a distrus 3 acoperișuri și o parte din culturile agricole. Pompierii au intervenit de urgență cu mai multe autospeciale pentru a scoate apa adunată în curțile oamenilor. Ploaia torențială nu a făcut ravagii doar în orașul Curtea de Argeș. Pompierii au fost solicitați de urgență pentru a evacua apa din beciurile mai multor locuințe situate și în Pitești.
A fost rupere de nori și la Oțelul Roșu, în județul Caraș-Severin. Grindina de mari dimensiuni a pus la pământ culturile. Scene șocante într-un magazin din Râmnicu Vâlcea. Vânzătoare a fost atacată cu o sticlă de un individ pe care a încercat să-l împiedice să fure. Vă avertizăm, urmează imagini și detalii care vă pot afecta emoțional. Asta nu are mai mult de 20 și ceva de ani. 25 de ani, cred că. S-a uitat după vinul și el avea nici 50 de bani în buzunar. Da. Bărbatul a intrat în magazin și s-a plimbat minute bune printre rafturile cu alcool. În imagini se observă cum vânzătoarea își face de lucru prin preajma lui, după ce a observat comportamentul dubios al clientului. Deranjat că nu poate să fure așa cum avea în plan, individul a lovit-o brusc pe femeie cu o sticlă în cap. Și acum vine și îmi dă casă acasă. Uite de câtă viteză a venit, ia să vezi. Dă mai aproape. Poate-l vezi la față. Uite-te. Ah, ia uite. Mamă, dar ce tare. Ce pumn îți dă. Eu nu știu, nu te dai capul? Credeți că mai simt acum? La ce încinsă sunt? Dar cum e l-o alta sau? Da, da, acum e l-o alta, că pe aia mi-o spars în cap, se duseră cioburile peste tot. Pe de-aia n-a avut să-i cioburi pe aici pe-n tricou, că în cursă vine până mâna, până îl simțeam așa. Agresorul a reușit să fugă, dar polițiștii l-au identificat. Bărbatul a fost dat în urmărire. Și tot mă luptam să iau sticla din mână și tot nu puteam. Înceapă să-i luptă pe că 10 minute cu el. Tragedie pe Valea Oltului. Un tânăr de 25 de ani a murit după ce mașina în care se afla a derapat pe șoseaua umedă și s-a izbit de un stâlp. Victima se afla pe bancheta din spate autoturismului, iar impactul i-a fost fatal. Șoferul de 20 de ani și pasagerul din dreapta sa au fost la rândul lor grav răniți. Accidentul a avut loc pe drumul național 7 în zona comunei Vâlcene Budești. Trei tineri cu vârste între 18 și 25 de ani se aflau în mașină. Mergeau spre Pitești când autoturismul a derapat într-o curbă. Martorii spun că cel aflat la volan circula cu o viteză amețitoare. La kilometrul 167 al drumului, șoferul nu a mai putut controla mașina, iar aceasta a alunecat pe șoseaua umedă din cauza ploii și s-a oprit într-un stâlp de electricitate. Impactul i-a fost fatal pasagerului aflat pe bancheta din spate. Tânărul de 25 de ani a murit pe loc. La locul accidentului au ajuns pompierii, polițiștii, dar și tatăl băiatului decedat. Omul a fost transportat la unitatea de primiri urgențe a Spitalului Județean Vâlcea după ce i s-a făcut rău când și-a văzut fiul mort. Și celelalte două persoane aflate în mașină au avut de suferit. Atât șoferul cât și pasagerul din dreapta lui se află acum în stare critică la spital. O anchetă a fost deschisă de polițiști în acest caz pentru a stabili exact circumstanțele în care a avut loc accidentul. Alertă în județul Harghita, o turistă a ajuns la spital după ce a fost atacată de un urs în zona lacului Sfânta Ana. Animalul sălbatic a vrut să-i fure geanta, însă femeia nu i-a dat-o. Atunci ursul a doborât-o la pământ și a mușcat-o de picior. Turista a ajuns la spital după ce a fost atacată de urs în zona lacului Sfânta Ana. Ursul, în vârstă de 2 ani, este cunoscut de oamenii din zonă și vine des să se bălăcească în lac. Localnicii spun că este foarte jucăuș, dar devine agitat când cineva încearcă să se apropie de el. Ursul ar fi vrut să-i fure geanta turistei, dar aceasta nu i-a dat-o. Atunci a fost atacată. Femeia este din Ungaria, dar a venit în Harghita să ia parte la pelerinajul organizat cu ocazia Rusaliilor Catolice. Din fericire, ea a fost rănită ușor în urma atacului. De altfel, zona lacului Sfânta Ana este tot timpul plină de turiști care vin să facă selfie-uri cu urși. Anul trecut, ursoaica a atacat un grup care s-a apropiat să fotografieze puiul său. Aproape de tragedie, de la o bomboană, un copil de 4 ani a fost la un pas de moarte după ce s-a înnecat cu acadeaua dăruită de tatăl său. Scenele teribile au avut loc într-un magazin din orașul Mărășești, județul Vrancea. Un pompier aflat în timpul liber a observat că micuțul nu putea respira și, fără să stea pe gânduri, a efectuat manevra salvatoare pentru copil, ajutându-l să elibereze bomboana cu care se înnecase. Tentativă de omor în penitenciarul de maximă siguranță din Arad, un deținut a fost pe punctul de a fi ucis de alții doi condamnați în sala de sport a închisorii, după ce a fost lovit cu o rangă de fier în cap. Vă avertizăm că urmează detalii care vă pot afecta emoțional. Doi deținuți închiși în penitenciarul de maximă siguranță din Arad sunt urmăriți penal pentru tentativă de omor. Indivizii nu-l prea aveau la inimă pe colegul lor de celulă, așa că au decis să-i aplice o corecție. Una care era să o lase pe victimă fără suflare. Cei doi pușcăriași l-au lovit pe al treilea chiar în timp ce se antrenau în sala de sport a penitenciarului. Unul l-a lovit la picioare, iar celălalt cu o rangă în zona capului. Bărbatul atacat a suferit răni grave în urma atacului. S-a prăbușit la pământ într-o baltă de sânge după loviturile primite. Potrivit purtătorului de cuvânt al parchetului de pe lângă tribunalul Arad, nu au fost luate măsuri preventive.
preventive împotriva celor doi agresori, pentru că se află deja sub executarea unor pedepse de peste 20 de ani de închisoare pentru omor. Victima este închisă pentru un viol cu moartea victimei. Cei trei au antecedente penale pentru fapte grave, a precizat procurorul. Cei doi agresori, precum și victima, au vârste cuprinse între 28 și 29 de ani. Deținutul bătut a fost transportat la Spitalul Județean Arad pentru a primi îngrijiri medicale. S-a dat alarma la Dej după ce o casă a luat foc. Flăcările au cuprins etajul superior al locuinței. Pompierii au intervenit imediat cu două autospeciale și au reușit să pună capăt incendiului. Și din fericire, nimeni nu a fost rănit. Incendiul a izbucnit la primele ore ale dimineții la etajul superior al unei case din municipiul Dej. Proprietarii au sunat imediat la 112. Pompierii au ajuns la fața locului cu două autospeciale cu apă și spumă. Cei aflați în interior au reușit să iasă la timp din casă și să se salveze, însă pagubele materiale sunt destul de însemnate după ce flăcările au mistuit mai multe bunuri. Se pare că incendiul ar fi izbucnit inițial în afara locuinței, unde s-ar fi aprins o canapea. Pompierii urmează acum să stabilească cauzele exacte ale izbucnirii incendiului. Marș pentru autostradă. Sute de români din județele Moldovei au mers spre București cu mașinile personale în semn de protest pentru a determina autoritățile centrale să construiască cele două autostrăzi care să lege Moldova de Transilvania și de sudul țării. Încă de la primele ore ale dimineții din Iași au plecat sute de mașini cu destinația București. Pe drum s-au alăturat oameni din Botoșani, Suceava și Bacău. Șoferii cer un singur lucru, construirea celor două autostrăzi care să lege Moldova de restul țării. Manifestația a fost inițiată de două asociații civile din Iași. Moldova vrea autostradă și Împreună pentru A8. Organizatorii protestului spun că vor termene clare din partea guvernului pentru începerea lucrărilor la autostrada A8, Ungheni, Iași, Târgu Mureș și la autostrada A7, Ploiești, Suceava. Sute de vehicule au luat parte la protest. Oamenii sunt nemulțumiți de faptul că din 2007, când s-a dat startul construirii infrastructurii mari, nu s-a construit niciun metru de autostradă în Moldova. Mai mult, până în prezent, nu au fost încheiate contractele pentru refacerea studiilor de fezabilitate și nu au fost fixate nici datele pentru licitații. Organizatorii spun că autostrada 8 este vitală pentru Moldova, pentru că leagă această regiune de rutele europene. Pentru A8 au fost anulate până acum două studii de fezabilitate, iar pentru autostrada 7 au fost amânate licitațiile pentru studiile de fezabilitate de 16 ori în 5 ani. Când au ajuns la București, șoferii au fost opriți de jandarmi și polițiști pe șoseaua Chiselef. Atenție, dacă porniți la drum, șoferii prinși cu inspecția tehnică periodică expirată primesc o amendă usturătoare. Noile prevederi intră astăzi în vigoare, așa că oricine este surprins cu ITP-ul ieșit din uz va fi sancționat, iar polițiștii vor reține talonul mașinii și plăcuțele cu numerele de matriculare. Conducerea unui vehicul a cărui înmatriculare este suspendată se sancționează cu până la 20 de puncte amendă. O nouă confruntare a cailor putere se dă astăzi la Prejmer, în Brașov, în cadrul etapei a doua din campionatul național de drift. Cei mai buni 32 de piloți din România și Bulgaria au rămas în cursa pentru battle-urile de astăzi, care vor decide câștigătorul rundei. Zgomotul și mirosul de cauciuc încins au fost stăpânite pe pista de la Prejmer. Mașini zunate și mile de cai putere au ținut publicul cu sufletul la gură. Ca în fiecare an, iubitorii de drifturi vin să admire nu doar mașinile pregătite special pentru asemenea demonstrații, cât mai ales maestria celor care manevrau sutele de cai putere. Doar pentru a stârni un zgomot internal este nevoie de tehnică, de antrenament, de pasiune, de voință, susțin concurenții. Având în vedere că vremea a ținut cât de cât cu noi, a fost o zi reușită. Ok. Îți place să dai pe ploaie? Sincer, nu. Ok. Pe ce loc crezi că te califici? Nu cred că voi fi printre primele locuri,
dar eu am venit pentru distracție. La competițiile de acest gen participă mașini foarte scumpe și foarte bine pregătite, cu prețuri care pot pleca de la 5.000 de euro și pot ajunge până la 100.000 de euro. Manevre periculoase în portul Constanța, acolo unde un șofer a fost filmat în timp ce făcea drifturi cu mașina. Minute în șir, teribilistul din imagine a recurs la derapaje, întoarceri și frânări bruște în zona Poarta Albă 1 a orașului sub privirile uimite ale trecătorilor. S-au sesizat însă și polițiștii, care nu doar că l-au oprit pe șoferul amator de senzații tari, dar l-au și sancționat. Bărbatul a primit o amendă de 1000 de lei. Avertisment dur pentru șeful liberalilor. Fostul președinte Traian Băsescu crede că sesizarea făcută de Ludovic Orban pe numele premierului Viorica Dăncilă a fost o greșeală mult prea mare, iar mișcarea îl va costa scump pe Orban. Va cădea de la conducerea PNL, este convins Traian Băsescu. Nimeni nu crede că această inițiativă a lui Ludovic Orban este una independentă. În funcție de cu cine vorbești, o atribuie ori președintelui Klaus Iohannis, ori doamnei Merkel, pe care a vizitat-o acum câteva zile. Nimeni nu știe exact de unde, dar toți presupun. Nu i-o atribuie lui Orban. De altfel, cred că dacă îl întreb conținutul sesizării pe care a făcut-o la parchet, nici nu e în stare să o reproducă. Au făcut-o de oaie de data asta, mai ales cu prima reacție a președintelui, care s-a înregistrat, nu știu ce aranjează cu evreii, și cu reacția astălaltă a lui Orban, în care o acuză pe Dăncilă de înaltă trădare. Va cădea Orban, după părerea mea, pentru că greșeala e mult prea mare. Mult prea mare, indiferent cine i-a inspirat-o. Traian Băsescu a adăugat că premierul nu poate fi acuzat decât de lipsă de cooperare loială între instituții, care nu există în codul penal. Totuși, în opinia fostului șef al statului, memorandumul aprobat de executiv referitor la demararea analizei privind oportunitatea relocării ambasadei României de la Tel Aviv la Ierusalim a generat o mare problemă de politică externă a României. Muzeele din toată țara și-au deschis larg porțile noaptea trecută într-o nouă ediție a evenimentului Noaptea Muzeelor. Au fost peste 200 de participanți, dintre care 170 de muzee, un nou record potrivit organizatorilor. Vizitatorii au putut admira gratuit exponatele, dar au avut parte și de concerte sau spectacole de teatru. Aproape 10.000 de oameni au vizitat Castelul Corvinilor când cetatea medievală și-a deschis larg porțile. Vizitatorii au fost invitați să participe la atelierele cercetașilor, la taberele medievale ale Ordinului Cavalerilor de Hunedoara și la concerte, iar castelul a fost iluminat ambiental și cu proiecții luminoase. La Muzeul Județean au fost peste 1000 de persoane dornice să viziteze expozițiile sau să facă fotografii cu fântânile arteziene luminoase. Două muzee și-au deschis porțile și la Buzău, iar de la Galați nu au lipsit dansul și distracția. Și nemulțumiți de actuala formă a legii salarizării, angajații din muzee au ieșit în stradă. În ciuda ploii, zeci de oameni s-au strâns în fața Ministerului Culturii să tragă un semnal de alarmă. Angajații au pierdut și 1000 de lei la salariu și spun că sunt obligați să lucreze ore suplimentare neplătite. Irina este cercetător chimist și lucrează de mai bine de 25 de ani. Are și doctorat, însă cu toate acestea a fost încadrată în categoria personalului cu studii de scurtă durată. Total nedreaptă această
poziționarea noastră în grilă. Cu atât mai mult cu cât cei colegii care nu sunt cercetători, deci la angajare te angajezi, să zicem, ca chimist într-un laborator muzeal, poți promova apoi ca chimist principal. În mod ironic, chimistul principal de post de pe care am promovat și eu în urmă cu niște ani are un coeficient mai mare decât cel al cercetătorului. Zeci de angajații ai muzeelor din toată țara s-au strâns în fața Ministerului Culturii pentru a-și striga nemulțumirile. Mesajul pentru autorități este că ar trebui să fim băgați mai mult în seamă și noi suntem aici pentru colegii noștri cercetători care au pierderi salariale după legea, aplicarea legii salarizării unitare, pentru colegii restauratori care nu beneficiază de sporurile care li se cuvin. Salariile mici și orele suplimentare sunt doar câteva dintre problemele de care se plâng angajații. Protestul coincide cu Noaptea Muzeelor, un eveniment care strânge an de an mii de vizitatori. Printre primele muzee care și-au deschis porțile se numără Muzeul Național al Aviației Române. Expoziții de machete și fotografii, proiecții video și demonstrații ale militarilor au fost pregătite pentru vizitatori. Sunt pasionat din totdeauna. Când fac 16 ani, chiar vreau să mă duc, nu stăm aici în București, stau la Ploiești și vreau să dau la Strișnic, pentru că noi suntem unii din oamenii norocoși în România, că majoritatea țărilor n-au aerocluburi. Avem aeronave interesante și ca istorie și ca aspect. Majoritatea sunt militare, pentru că Muzeul Aviației s-a format în cadrul Forțelor Aeriene Române. Sunt toate avioanele care au aparținut aviației militare române, începând cu anul 1951, până aproape de zilele noastre. În timpul celor două războaie, actualul Muzeu al Aviației Române era aerodromul de pe care decolau piloții pentru apărarea capitalei. După o ceremonie religioasă ca în bazme, a urmat o petrecere de excepție la palat, evident. Mirii regali, Henry și Meghan, actual duce și ducesă de Sussex, s-au pregătit pentru a-și întâmpina invitații de seamă, care au sosit din toate colțurile lumii pentru a petrece alături de cel mai iubit cuplu al anului. Meghan Markle a demonstrat lumii întregi că este o adevărată prințesă modernă. După prima rochie de mireasă cu mâneci lungi și linii clasice, ducesa de Sussex a schimbat registrul și a adoptat o ținută mult mai îndrăzneață pentru recepția de la Frogmore House. Fosta actriță a apărut în noua rochie de petrecere zâmbind fericită la brațul proaspătului ei soț. Rochia ivoar pe gât fără mâneci realizată din mătase a atras toate privirile. Pentru seară, Meghan a înlocuit și sandalele Givenchy cu o pereche de stiletto din satin cu talpă bleu. De asemenea, un inel care i-a aparținut prințesei Diana îi strălucea pe deget. Meghan și Harry erau mai fericiți ca niciodată atunci când au plecat spre petrecerea de la Frogmore House. Au pornit spre locația tixită de invitați într-un Jaguar decapotabil, condus chiar de mire. Dacă la ceremonia religioasă au participat 600 de oaspeți, la petrecere numărul acestora nu a trecut de 200. Pe listă erau menționate doar persoanele apropiate cuplului regal. Petrecerea a fost găzduită de socrul mare, prințul Charles. Artificii, mașini de lux, prinși și prințese, dar și staruri de cinema au venit să petreacă în onoarea lui Meghan Markle și a prințului Harry. Petrecerile s-au ținut lanț și pe străzile Londrei, unde oamenii au sărbătorit în aer liber nunta dintre prințul Harry și Meghan Markle. Admiratorii nu au stat cu ochii doar pe cei doi miri, ci și pe ținutele lor. Toată lumea era curioasă ce rochie de mireasă va alege Meghan pentru marele eveniment. Fosta actriță a venit la ceremonia de la Capela St. George cu o superbă rochie Givenchy cu mâneci lungi. Designul nu a fost întâmplător. Valul miresei a fost conceput pentru a simboliza flora celor 53 de națiuni care formează Commonwealth-ul. Nici invitații nu s-au lăsat mai prejos. David și Victoria Beckham au atras și ei multe priviri și de această dată cei doi au fost apreciați pentru alegerile vestimentare făcute.
Meghan Markle a făcut o alegere surprinzătoare în ceea ce privește rochia de mireasă. Prietena și stilistul lui Meghan Markle, Jessica Mulroney, este cea care a ajutat-o pe viitoarea mireasă să își aleagă rochia, care ar costa, potrivit estimărilor, peste 100.000 de lire sterline. Actrița americană a ales o superbă rochie Givenchy cu mâneci lungi. Britanica Clare Waight Keller este creatoarea rochiei miresei. A devenit anul trecut prima femeie director artistic al casei de modă franceze Givenchy. Voalul a fost prins cu o tiară cu diamante a reginei Mary, care i-a fost oferită lui Meghan Markle de către regina Elisabeta a II. Podoaba este englezească și a fost realizată în 1930. Alături de o broșă din 1893, potrivit Kensington Palace. De altfel, regina a purtat un costum clasic de culoarea mentei, asortat cu o pălărie. Nici invitații nu s-au lăsat mai prejos. La ceremonie au fost invitate sute de vedete din întreaga lume, iar printre cei prezenți s-au numărat și multe staruri din lumea sportului. Una dintre cele mai apreciate apariții a fost cea a soților David și Victoria Beckham. Specialiștii spun că sunt în topul celor mai bine îmbrăcați invitați de la nunta regală. David Beckham purta aceeași culoare de pantalon și sacou și morning coat. La fel și prințul Charles a ales griul, deci ușor tradiția nu mai e chiar bătută în cuie. David și Victoria Beckham au ales varianta foarte simplă, foarte discretă, totul impecabil, au și fost declarați cei mai bine îmbrăcați. Și cuplul Clooney a impresionat. Emel a venit îmbrăcată într-o roche galbenă, iar George Clooney a ales o ținută clasică, a purtat un costum de culoare gri. Și Serena Williams a avut o ținută care a fost remarcată. Sportiva din SUA a venit la nuntă alături de soțul ei, miliardarul Alexis Ohanian. Rusia a prezentat prima centrală nucleară plutitoare din lume. Imaginile incredibile în câteva momente în jurnal după publicitate. Halep bifează pe listă, o victorie fabuloasă. Românca a învins-o pe vechea ei rivală Maria Sharapova după un meci de aproape 2 ore și jumătate, plin de întoarceri de scor și puncte spectaculoase. Simona Halep s-a impus cu 4-6, 6-1, 6-4 în fața rusoaicei și astfel și-a asigurat prezența în finala turneului de la Roma. A fost un meci cu multe răsturnări de situație, 19 break-uri, dar Simona Halep a reușit să se impună, deși a început mai slab. Rusoaica a fost prima care a reușit să își facă serviciul, a obținut apoi încă un break și a luat setul cu 6-4. Cristian Kiv a fost surprins în ipostaze inedite alături de cele două fiice ale sale, Natalia și Anastasia. Copilele cântă și dansează învârtindu-se în cerc, iar tatăl lor intră imediat în joc și le urmează exemplul. Imaginile au stârnit amuzamentul pe rețelele de socializare și le urmărim și noi, chiar acum. Ana Maria Prodan face tot ce-i stă în putere să-și mai aline din suferința provocată de moartea mamei ei, așa că a plecat în Statele Unite pentru a se relaxa în vila de lux pe care o deține în Las Vegas. Proprietatea a fost cumpărată chiar de regretata cântăreață Ionela Prodan. Ana Maria Prodan are parte de tot confortul în casa spațioasă pe care o deține peste ocean. Curtea vilei sale din Las Vegas este plină de verdeață, grădina foarte mare plină cu plante exotice, iar piesa de rezistență este heleșteul cu pești. Nu lipsește nici piscina sau nici grătarul, ce să mai, o adevărată oază de relaxare pentru între seară.
Înainte să ajungă în Vegas, Ana Maria Prodan și-a vizitat sora mai mică stabilită în San Diego, statul California. Vila de lux din Las Vegas a fost cumpărată chiar de mama sa, Ionela Prodan, în urmă cu mai mulți ani. Anchetă în cazul avionului prăbușit în Cuba avansează. Una dintre cutiile negre ale aeronavei a fost găsită de autorități. Acesta speră ca în următoarele ore să fie depistată și cea de-a doua. Cutia neagră intrată în posesia Comisiei de Anchetă se află în stare bună, a anunțat ministrul cubanez al transporturilor. Trebuie să o primim și pe cealaltă în orele următoare, spune oficialul. Cutiile negre ar trebui să ofere anchetatorilor primele informații după prăbușirea aeronavei ce urma să asigure legătura între Havana și Holguin. Avionul tocmai decolase de pe aeroportul internațional José Martí. La câteva minute de la plecare s-a prăbușit pe un câmp în apropierea cartierului Santiago de Las Vegas, situat lângă aeroport. Tragedia a avut loc în apropiere de o autostradă și de un liceu. Martorii au surprins în imagini un fum negru vizibil de pe terminal. Ei susțin că ar fi văzut o bilă de foc, iar pompierii ar fi intervenit imediat pentru a stinge flăcările care cuprinseseră aparatul de zbor. 110 persoane aflate la bord au murit, iar 3 pasageri au fost răniți. 2 se află în stare critică, în timp ce unul a murit în această dimineață la spital. După acest accident, cel mai grav produs în Cuba în aproape 3 decenii, noul președinte de la Havana, Miguel Díaz-Canel, a anunțat lansarea unei anchete. Atac armat în Germania, 2 oameni au murit și alte persoane au fost grav rănite după ce un bărbat a deschis focul la întâmplare. Poliția a reținut deja un suspect. Bărbatul în vârstă de 59 de ani a deschis focul la întâmplare în sud-estul orașului Saarbrücken, scrie presa locală. Cei care au alertat poliția au fost vecinii agresorului care au auzit focuri de armă. 2 persoane au căzut victimele atacatorului. Ele au murit pe loc, iar altele au fost grav rănite. Cel mai probabil, cele 2 persoane ucise sunt rude cu agresorul, în timp ce una dintre cele rănite ar fi chiar soția atacatorului în vârstă de 60 de ani, au precizat reprezentanții poliției. După ce a tras în victime, bărbatul s-a împușcat. Surse din anchetă spun însă că nu a murit. Polițiștii nu au clarificat până în acest moment motivul care l-a determinat pe bărbat să comită acest gest. Agresorul se află în custodia polițiștilor care vorbesc despre un conflict în familie. Atac terorist la o biserică ortodoxă din Rusia, în Cecenia. Un grup de militanți a încercat să ia ostatici pe credincioșii aflați înăuntru, dar poliția a răspuns cu focuri de armă. 7 oameni au murit. Atacul a avut ca țintă Biserica Ortodoxă Arhanghelul Mihail din Groznăi, capitala regiunii autonome Cecenia. 4 oameni au pătruns în forță și au încercat să iau ostatici mai mulți credincioși. Zona este în majoritate musulmană. Polițiștii au răspuns cu focuri de armă, iar teroriștii au fost puși la pământ, au precizat autoritățile locale. Totuși, 2 oameni ai legii au murit alături de un credincios aflat în biserică. Președintele cecen Kadyrov a precizat că rebelii au acționat din ordinul unei țări occidentale. Potrivit polițiștilor, atacatorii erau înarmați cu cocktailuri Molotov, pistoale cuțite și o pușcă. După primul război din Cecenia, rebeliunea separatistă s-a islamizat și s-a extins dincolo de frontierele acestei republici rusești pentru a se transforma la mijlocul anilor 2000 într-o mișcare islamistă armată activă în tot Caucazul de Nord. În 2015, rebeliunea armată islamistă a depus jurământ față de gruparea islamistă Statul Islamic și a amenințat cu combatanții jihadiști din Siria și Irak. Criza din Catalonia continuă. Noul lider catalan a format un guvern regional care include 2 miniștri arestați preventiv și alți 2 care sunt în exil în Belgia ca urmare a tentativei de secesiune de anul trecut. Rusia a prezentat prima centrală nucleară plutitoare din lume în cursul unei ceremonii pentru amarrarea sa la Murmansk, port în Marele Nord. Proiectul va permite alimentarea regiunilor îndepărtate, care însă îngrijorează organizațiile ecologiste. Construită la Sankt Petersburg, centrala Academic Lomonosov a acostat în portul Murmansk și a fost prezentată presei. Ea urmează să fie încărcată cu combustibil nuclear și va fi trimisă spre destinația sa finală, o regiune izolată din estul Siberiei. Blocul plutitor are o lungime de 144 de metri și conține 2 reactoare cu o capacitate de 35 MW fiecare, apropiate de cele utilizate de spărgătoarele de gheață. Lipsită de motor, această barjă de 21.000 de tone va fi remorcată în vara anului 2019 până în portul Pevek, în districtul autonom Chukotka, la 350 km nord de cercul arctic. Ea va putea astfel să alimenteze locurile
locuințele populației locale, dar în special platformele petroliere situate în această zonă unde Rusia intenționează să dezvolte producția de hidrocarburi. Aceasta va înlocui o centrală nucleară și o centrală pe cărbuni. Știrile au ajuns la final. De la fix, Irina Petraru, eu vă mulțumesc pentru atenție. O zi frumoasă tuturor!